început de dimineață și nu pornește jocul o clipă. Într-un final. Ok, Clash of Clans. Ok. Am mai intrat de dimineață să colectez. Mi se face laboratorul la level 4 și știu că foarte slab. Sunt destul de slab, dar măcar nu știu să fac toate canonurile. Urmează să mai fac acest turn de atac și am toate turnurile așa. În fine. Acum baza care contează un pic mai mult. După cum am zis. Nu mă las eu Builder Hall 5. Și câteva atacuri. La Builder Hall 5 o să pot echipa, cum îi spune, căcatul ăla, Nitriciu. Cred că numai cu Nitriciu să fac, singurul. Duceți-vă pe Builder Hall. Șuleți-vă. Vă rog, duceți-vă pe Builder Hall. Hai că poți, hai că poți. Ce pui mei, bă. Nu mai folosesc ca și toată viața mea. Hai, bă, că stăgea pe Builder Hall, mai dădea un shot și câștigam și a tras în altă direcție. Defense inutil. Mai de level 8. Neamă eu de cât am minionii? De 2! Minion de 2! Cât de puțin am putut eu să joc cu minionii. Am 1700 fix. În plus vreau să vă arăt o chestie. Și o să o pot debloca într-o zi și 22 de ore. Pe baza asta vreau să încerc să mi-aduc ce vreau să aduc ea. Vreau să aduc acasele și valchirele la un level mai mare. După ce se face P.E.K.K.A, după cum puteți vedea, apare, o să apară, aici apare. Au. Vreau să iau minerul. Sunt foarte OP minerii. Să câștig un meci. Deci dacă nici pe ăsta nu-l câștig eu, mă sinucid. Și știu că acolo sunt bombe. Nu sunt chiar așa de prost. Dar îmi place că carcasele astea sunt proaste. Măcar să duc pe Builder Hall. Mulțumesc lui Dumnezeu. Să rămân și în viață. Îți dai seama. Nimeni. 2 stele. Viața mea a devenit mai bună. Please destroy the chestie. Crasher. Crasher mi-a distrus mie chestiile. Bă, dau 3. Nu te cred. Pot să dau 3 stele. Prima oară în viața mea când dau, nu prima oară, de mult timp când dau 3 stele. Bă, deci dacă mai încolo, am dat 3 stele. Mamă. Bă, asta oricum o dă.
să rămân și eu. Da. E clar. Are timp, ai ca și aia până distruge pe acolo. Ar fi bestial. Mama mea, așa merge. Ok, deci trebuie să curăț după video cât pot sta prin cameră, pe jos și peste tot. Măcar Martașul știe ce să facă, nu ca ale mele. Deci te rog, Canonule, dă-i rip-ul. Bălița asta că se reglează nu știu mental. Cam da și ăsta 100%. Facem rău. Este, bă, bine, boss. Bine, boss. Nu știu ce față a făcut când a văzut că i-am dat 3 stele. Ok, păi cam atât și cu videoclipul de prânz. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa.